acum! Unde e platforma? Bă! Bă, nu... Czuję tego, jak coś chciał, ja oj! Please, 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 ok? Yes! Dar nu mai pica așa! Ce se... Ni se mișcă și butonele acum! Oh! Dar nu mai pica așa repede jos, boys, please! Oh my god! Nu mai, mă, nu mai, de boys. God! Vin să pușere, boys! Oh, nei! Ce se...